Bună seara, oameni buni! Iată, ne-a ajuns și în anul 2013, iar emisiunea La Porțile Dorului este prima emisiune de la Giurgiu TV care deschide seria emisiunilor pe care noi, cei care lucrăm la această televiziune, suntem puși în slujba dumneavoastră. Am petrecut trecerea dintre ani așa cum fiecare dintre noi a știut mai bine. Am petrecut ieri pe cel care poartă numele de Sfântul Vasile. Întreaga redacție le urează tuturor celor 600.000 de cetățeni din România care poartă acest nume multă sănătate, multe împliniri și multă fericire. Dragi prieteni, așa după cum v-am obișnuit, în fiecare miercuri, aici, la TV Giurgiu, deschidem porțile Dorului și vă aducem în dar cei mai valoroși interpreți ai cântecului popular românesc, iar aceștia vor interpreta cele mai frumoase melodii din repertorul său. De data aceasta am adus doi interpreți cunoscuți de dumneavoastră, doi interpreți din Muntenia, doi interpreți care s-au făcut remarcați la diferite competiții de gen, la diferite festivaluri, precum și în emisiuni de profil la televiziunile naționale. Alături de mine a venit o frumoasă interpretă, Rela Lucan. Iar alături de mine și de Rela se află un alt muntean, Crinu Spătaru. Amândoi au venit special pentru dumneavoastră de la Pitești și au lăsat proiectele care le aveau în derulare pentru astăzi, iar în numele dumneavoastră dați-mi voie să le spun: bine ați venit pentru prima dată la TV Giurgiu și bunul Dumnezeu, că suntem la început de an, să vă aducă multe bucurii fiecăruia dintre voi, pentru că sunteți tineri și aveți nevoie de sănătate, de fericire, de împliniri sufletești și de succes în carieră. Vă mulțumim din tot sufletul. După această introducere, ca să zic așa, eu am rămas fără cuvinte. Dați-mi voie să vă mulțumim din toată inima pentru această onoare pe care ne-ați făcut-o de a fi la această frumoasă televiziune realizată de dumneavoastră, să spunem că suntem foarte fericiți și totodată să le spunem tuturor telespectatorilor să le dea Dumnezeu sănătate, un an nou cu împliniri și să ajute Dumnezeu cu realizări, iar dumneavoastră, Dumnezeu să vă dea sănătate, să știți că vă iubim din tot sufletul și sunt sigură că tot publicul din toată țara, pentru că dumneavoastră prin ceea ce realizați, nu numai faptul că sunteți directorul unui ansamblu atât de valoros cum este Muntenia, dar faptul că sunteți păstrător de tradiție, un om de cultură în adevăratul sens al cuvântului, care în modul cel mai frumos a adus orașul Giurgiu pe cele mai înalte culmi. Asta o spun toți oamenii de cultură, oamenii de succes, aș putea spune, din țară. Și dați-mi voie că o să zică Crinu după aceea, nu mai merg cu Rela, să nu mă lase, că nu mă lase să spun. Păi întotdeauna spun... când este o femeie, bărbații sunt acoperiți. De... Eu mă simt bine și vă mulțumesc din suflet. Vreau să vă spun că sunteți o persoană foarte apreciată, nu numai de publicul din toată țara, dar sunt convinsă că în aceste zile deosebite, când românii continuă petrecerea, interpreți foarte, foarte valoroși și ar fi vrut cu tot sufletul să vă fie alături și dați-ne voie să vă mulțumim pentru această onoare că ne-ați ales pe noi. Eu vă mulțumesc pentru participare și cu siguranță veți mai fi la TV Giurgiu pentru că îmi sunteți dragi. Eu cu Rela Lucan, stimați telespectatori, am colaborat în foarte multe spectacole și în activități private, dar cum este femeie, am zis că este păcat să vină singură de la Pitești, atâta drum, și să nu ajutăm, dacă vreți, și un tânăr care deja a cunoscut succesul interpretativ. Crin? Eu vă mulțumesc din suflet pentru invitație. Am ascultat-o pe colega mea care a vorbit atât de frumos despre dumneavoastră. Eu de altfel vă cunosc, vă felicit din suflet pentru emisiunea pe care o realizați aici la Giurgiu. Știu că sunteți un om de cultură, știu că sunteți un om deosebit prin felul dumneavoastră de a fi și prin ceea ce oferiți telespectatorilor. Permiteți să vă spun și eu la mulți ani pe anul 2013, să spun la mulți ani tuturor telespectatorilor care ne urmăresc și tuturor românilor de petutinde. Vreau să vă spun, dragi prieteni, că cei doi invitați ai mei sunt oameni de televiziune, împreună realizează la
televiziunea Curierul din Pitești, emisiuni de folclor, și uitați-vă cât de bine și de frumos știu să vorbească. Dar, cum așteptarea dumneavoastră să nu fie prea lungă, am să o invit pentru început pe Rela Lucan să ne încânte cu două piese din repertoriul său, iar după aceea vom continua să stăm de vorbă și cu dumneavoastră prin intermediul telefonului care este afișat pe micul ecran, cât și mesajele dumneavoastră pe care le așteptăm tot așa la telefonul afișat. Așadar, deschidem porțile dorului cu Rela Lucan. Și desculță, na, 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 na. Tu nu mă vrei de drăguț.
și o să-ți pare rău, nana, că m-am măritat. Nu crezi, puiule, că ar fi păcat. Eu am ochii negri șori, nana, nana, și ca-s măruță cu flori, nana-l meu. Ies la poartă și te spulță, nana, nana, tu nu mă vrei de drăguță, nana-l meu. Eu am ochii negri șori, nana, nana, și ca-s măruță cu flori, nana-l meu. Ies la poartă și te spulță, nana, nana, tu nu mă vrei de drăguță, nana-l meu. Mulțumim, Mirela, pentru cele două piese interpretate și îmi pare rău că nu am nici mustăcioară și nici ochii negri, că m-aș fi considerat ca domnica, bărbații de acasă, care exact, au mustață. Și poate mă regăseam în versurile celor două piese. Vă spuneam că avem afișate un număr de telefon în direct, precum și un număr pentru mesaje. Iată că primul telefon se pare că l-avem acum în direct. Alo! Alo, bună seara! Sărut mâna! La mulți ani, vă spun din toată inima. La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani pentru cei doi soliști, la mulți ani să aibă cât mai multe succese, cât mai multe spectacole și CD-uri. Să vă audă Dumnezeu. La mulți ani și dumneavoastră, să aveți cât mai multe emisiuni. Sărut mâna, mulțumesc. Dar cine sunteți? Numele meu este Maria Dărvaru. Vă pupăm, doamna Maria. Vă pupăm, doamna Maria. Sunteți o solistă foarte dragă sufletului nostru. Și vă mulțumim că și în această seară ne sunteți alături ca de fiecare dată. Nu puteam să nu intru în direct pentru că aici, în emisiunea aceasta, am trei prieteni dragi sufletului meu. Vă mulțumim. Că sentimentul este reciproc. Vă mulțumim pentru aprecieri, doamna Maria, și promiteți că într-una din emisiunile viitoare veți fi invitată a emisiunii. Cu siguranță. Pentru că noi vă respectăm, vă iubim și vă apreciem întreaga activitate artistică pe care dumneavoastră ați desfășurat-o până în prezent. Și abia așteptăm să ne revedem. Mulțumesc pentru aprecieri și eu vă doresc în continuare o emisiune frumoasă. Pentru toți și pentru telespectatorii din Giurgiu și nu numai. Să urmărească această emisiune, pentru că este o emisiune foarte, foarte frumoasă și cu interpreți îndrăgiți de toată lumea. Și noi vă la mulți ani, să fiți sănătoși și toate cele bune în continuare. Vă îmbrățișăm cu tot drag. Vă mulțumim, doamna Maria, și vă așteptăm cu drag la Giurgiu. Că trebuie să vă legăm de acest oraș, pentru că, așa după cum știu cei mai mulți dintre telespectatori, Giurgiu este cunoscut în întreaga țară printr-un proverb, latră câinii în Giurgiu. Nu, pe lângă acest proverb, eu vreau să le spun oamenilor că aici, la porțile Dorului, vor poposi cei mai valoroși interpreți ai cântecului popular românesc pentru a le oferi cele mai frumoase piese muzicale celor care ne urmăresc. Și știți cum se spune, câinele e cel mai bun prieten al omului. Este și asta adevărat. Aș vrea să vă întreb în continuare cum ați petrecut trecerea anilor. A fost un sfârșit de an extraordinar de frumos pentru mine. Am avut un program la o petrecere privată acolo în Pitești. În caz că ne urmărește cineva întâmplător de acolo, îi salut cu mare drag. A fost un moment extraordinar de frumos. După care am revenit la prietenii mei spre dimineață și am petrecut până în ziua următoare. Am ajuns la 12 acasă. Nu este rău, pentru că e o dată într-un an și ar fi păcat să nu profităm. Bine, dar să știți că nici de atunci nu m-am odihnit, pentru că noi am tot ținut-o în petrecere. Eu mă bucur pentru tine că ai avut ocazia să și cânti și să și petreci. Dar dacă ar fi să mă întreb cum am petrecut, eu lucrurile sunt diametral opuse. Eu împreună cu soția am făcut revelionul împreună cu nepoțelul nostru. Să vă trăiască. Să dea Dumnezeu la toată lumea, la toți copiii. Iar dacă el s-a culcat la ora 10, a trebuit să mă culc și eu, pentru că trebuia să stingem lumina, trebuia să stingem televizorul ca el să se odihnească. Asta înseamnă că veți avea un an foarte calm. Eu mi-l doresc pentru toți oamenii să fie să ajute Dumnezeu cu pace, un cu gram liniște mai bun decât cel care a trecut. Așa. Rela, unde Dumnezeu ai petrecut? Eu am fost la 3 restaurante în Pitești, pentru că trebuia neapărat să fiu acolo.
Dar a fost foarte, foarte frumos. Mă gândeam acum, încă nu mi-am... Nu pot să cred că dumneavoastră ați rămas acasă, pentru că am avut bucuria și onoarea de a-i cunoaște pe prietenii dumneavoastră, pe finii dumneavoastră cu care, cum să spun, am stat la masă, am vorbit și le salut și le sărut cu drag pe toate doamnele și pe toți domnii. Am fost la petrecerea organizată de dumneavoastră atunci când ați împlinit dumneavoastră o vârstă. Nu ați împlinit o vârstă. Nu. Rela se referă la faptul că la finele lunii septembrie, da, colegul meu, domnul comisar șef Dragomir Ion, pe care îl salut dacă se uită la emisiune, a organizat întâlnirea ofițerilor de economic de la înființarea județului Giurgiu și până acum. Au fost prezenți atât ofițeri în activitate cât și cei care sunt în rezervă. Iar eu am, prin prestația artistică a relei, am vrut să le asigur participanților și soțiilor acestora un moment de excepție și acesta s-a realizat. Rela Lucan a fost într-o formă deosebită și a impresionat întreaga asistență, astfel că întreaga activitate și-a depășit programul cu mult. Dar noi v-am adus la Giurgiu mai mult să ne cântați, așa că îl invit alături de noi pe Crinu. Cu mare plăcere să vă dedic prima melodie, care se intitulează chiar La mulți ani și sus paharul. Să dea Dumnezeu așa să fie, la mulți ani pentru toți telespectatorii, la mulți ani pentru fica mea, Mihaela Ioana, care mâine serbează ziua de naștere, o îmbrățișează tati și o iubește așa cum a făcut-o și până acum. M-a tostat, măi, dorule, mă, am o mândră din al sat, măi, dorule, mă, o muntea încă strânșenată, cea mai mândră argeșancă. Poartă mare, mă, și e, așa cum îmi place mie. Pun șaua pe murgu, măi, dorule, mă, după ce se lasă murgu, măi, dorule, mă, și-am să merg la mândra-n sat, să-i dau dulce sărutat, mă. Pe la poartă, prin o gradă, pe cine să nu ne vadă. Treci zborul, măi, mândruță, mă, vino la mine cu dorul, măi, mândruță, mă, iau și eu îți dau și ție inima bună să-ți fie. Și-o să-npărțim dragostea fără să știe lumea, mă. Iau și eu și ție inima bună să-ți fie. Și-o să-npărțim dragostea fără să știe lumea, mă. Foaie verde,
de desus ai mări. Măi mândruță, nu știu mândruță ce ai mări. Că nu mai vii cum veneai măi mări. Cum veneai de mă iubeai măi mări. Când veneai măi, măi, când plecai, plecai cântând, măi, măi. Măi, mândruță, păcat de dragostea noastră. A ținut mândră o vară, măi, măi, și-am stricat-o într-o seară, măi, măi. Florile s-au veștejit, măi, măi, tu mândră n-ai mai venit, măi, mai știi mândră ce-mi spuneai, măi. Măi mândruță, și ce dragoste-mi jurai, măi. Să te bată mândră, bată, măi, măi. Florile din lumea toată, măi, măi. Și pe morbătea, măi, măi, de tine de m-ai lăsa, măi, măi. Mulțumim, Crinu, și până când tu vii alături de mine și de Rela, aș vrea să dau citire câtorva mesaje pe care le-am primit în timp ce invitații mei au interpretat melodiile pe care și le-au ales special pentru dumneavoastră. Mariana din Cetatea transmite soțului la mulți ani cu sănătate, precum și familiei Bonteanu, dar și familiei Ciubuc Viorel din aceeași localitate. Toate cântecele cu doamna Rela Lucan și invitatul dumneavoastră. Crin Spătarul cheamă. Îi pupăm și noi și le spunem la mulți ani. Un alt mesaj. Bună seara, aș dori să vă urez tuturora la mulți ani, precum și soțului meu, Dani, dar și fiul lui Antonio. Vă mulțumesc. Și noi vă mulțumim pentru mesaj, distinsă doamnă. Și am să vă rog, stimați telespectatori, dacă ne mai dați mesaje, să le și semnați, cel puțin cu numele mic, pentru ca să fiți siguri că noi le dăm într-adevăr citire. Dedic toate melodiile din această seară pentru familia Rădoi din Cetatea la mulți ani. La mulți ani tuturor cetățenilor din Cetatea, sunt prieteni de-ai mei, iată că vine un mesaj de la un fiin care o îmbrățișează cu drag pe Rela Lucan și pe tânărul Crinu Spătaru. Și noi îmbrățișăm și noi cu drag. Așa, după cum remarcați, Giurgiu Veni și nu numai, pentru că raza de misie a postului nostru se întinde și în alte județe, iată că vin semnale pozitive, oamenii petrec acasă, iar noi trebuie să contribuim la buna lor dispoziție, mai ales că suntem încă la început de an. Ce ne poate motiva mai mult să fim aici, în cadrul emisiunii dumneavoastră, în afara faptului că ne-ați primit atât de frumos, dragostea telespectatorilor, fără e bine de care nu ne-am putea exista. Da. Pentru că giurgiuveni, într-adevăr, sunt oameni ospitalieri și iubesc și știu să aprecieze pe cel care vine la el în casă sau în oraș și să-i acorde atenția pe care o merită cu adevărat. Întotdeauna am spus lucrul acesta, că este foarte important ca solist sau ca artist, noi încă mai avem de muncit poate până acolo. Ai anticipat întrebarea? Acolo lângă oameni, acolo în orașul lor, acolo la ei acasă.
acolo cunoști omul cel mai bine. Pentru că stând, mă scuzați, domnul comisar șef, la o televiziune la București sunt... Ai spațiu foarte, foarte puțin, foarte limitat, exact, ai zis foarte bine, Crinu. Și atunci toată lumea cântă câte două piese sau cântă o melodie și n-ai cum să-l cunoști pe și om. Și dacă decât... ai șansa să fii și spre finalul emisiunii, dar abia că nu mai dă voie să saluți telespectatorii, da, nu. Dar telespectatorii intenția noastră este ca să punem în valoare și mai mult artistul care vine la noi în platou, pentru că din fața televizorului sau dintr-un fotoliu al sării de spectacole, îl vezi cântând. Dar, așa cum suntem noi curioși, vrem să știm și în spatele artistului cine se ascunde. Frumusețea sufletului, cred că vor să vadă telespectatorii, pe lângă faptul că ți-a dat Dumnezeu talentul, vor să vadă și un caracter frumos, un lucru pe care tu, folclorul, tradiția, ceea ce tu ai învățat, ceea ce tu ai primit, pentru că noi călcăm pe urmele interpreților de dinaintea noastră, de ce să nu spunem acest lucru? Noi respectăm și iubim din tot sufletul și încercăm prin ceea ce facem să fim modele și noi pentru copiii care vin, așa cum faceți dumneavoastră cu acest ansamblu. Viața pe care este un lanț, da, și fiecare zan își are rolul său, așa și noi ca oameni avem menirea să ducem mai departe, dar să și avem ce lăsa în spate celor care vin. Pentru că sunteți amândoi foarte tineri, aș vrea să vă întreb de ce între atâtea genuri muzicale existente ați ales muzica populară? Pot să răspund eu, Crinu? Te rog. Pentru că eu m-am născut cu cântec, ca asta popular, mai bine zis, m-a legănat mama cu cântec. Așa era atunci și fiecare își cumpăra un disc, îl lua acasă și indiferent la cine ai fi mers. Ești de la țară sau de la oraș? Eu sunt de la țară, sunt genul omului de la țară și sunt om de la țară, da. Ascultam melodii și... să vă mărturisesc că această întrebare mi-a fost adresată la fel de foarte multe ori, dat fiind faptul că sunt tânăr. Și de ce am ales acest gen? Pentru că eu provin din satul Jugur, comuna Păinării de Mușcel. Am crescut cu cântecul în casă, cu cântecul popular, am avut... pe nașa mamei mele, Anica Anghel, care a fost un mare exemplu în arta aceasta folclorică, pentru că și dumneavoastră a cântat, are registrări în radio și probabil că această dragoste a fost inevitabilă și mi s-a transmis de acolo, de la rădăcină. O invit pentru dumneavoastră, stimați telespectatori, pe Rela să treacă la locul pe care noi l-am organizat special ca loc de cântat. În timp ce eu voi mai citi un mesaj, poți să mergi, Rela, să te pregătești. La mulți ani finei noastre, Mihaela Ioana, la împlinirea celor 26 de primăveri, mâine, 3 ianuarie. Mulțumesc din suflet, mami Ștefi, tu ești un adevărat computer, nu uiți pe nimeni atunci când este născut, atunci când în viața fiecărui prieten de-al tău se consumă un eveniment fericit. Salută-ți și tu mama, salută-ți cei doi copii și îi asigurăm pe fiecare în parte de respectul și admirația familiei mele. Cântă pentru dumneavoastră Rela Lucan. Și-mi sucă buzele.
Mulțumim, relate, aștept alături de mine și de Crinu. Eu am mai primit între timp mesaje de la dumneavoastră, stimați telespectatori, și aș vrea să-l citesc pe primul. La mulți ani dumneavoastră, domnule Clement, invitaților dumneavoastră, doresc să dedic toate melodiile din această seară pentru fata și ginerele meu și, bineînțeles, pentru iubitul meu, Daniel. Da, am citit bine. Cu drag, Elisabeta din Giurgiu. La mulți ani, vă mulțumesc. Să fiți sănătoasă, doamnă, să vă ajute Dumnezeu. Melodiile din această seară îi le dedic cu mare dragoste mamei mele, Florica, cu mesajul noi. Te iubesc, fata ta, Ionela. Să o țineți tot așa la mulți ani. Și dumneavoastră să o țineți tot așa, în notă optimistă, și să fiți alături de noi, pentru că vă promitem că vă veți întâlni prin TV Giurgiu cu cei mai valoroși interpreți ai cântecului popular românesc. Mesajele mai curg, dar aș vrea să-mi întreb invitații dacă este grea sau ușoară această activitate artistică pe care ei și-au ales-o. Noi zicem așa, că este frumoasă. Mulțumim lui Dumnezeu că este frumoasă, că publicul este bun și cald. Găsește loc în inimă pentru toți interpreții, să știți că și copiii au public numeros, pentru că sunt convinsă că cei de acasă vor să-i vadă și pe Îngerași la televizor, și atunci publicul, Dumnezeu a pregătit un loc pentru fiecare și ne bucurăm și noi și împreună sperăm din tot sufletul să le fim și noi alături, dar și dumnealor să ne fie nouă, ca să putem duce mai departe această bogăție. Locul sub soare există pentru toată lumea și atâta timp cât faci cu dragoste și cu dăruire meseria pe care ți-ai ales-o, cu siguranță n-are cum să fie grea. Sunt sigură că foarte mulți medici ar putea vorbi, dar i-am văzut plin de modestie, pentru că fac lucruri atât de grele cum este acesta de a salva viața unui om, la fel și pompierii, și dacă am continuat așa cu poliția, cu poliția de frontieră, care, iată, îi salutăm și îi pupăm și pe această cale, fac lucruri cu mult mai grele. Ceea ce facem și noi... Ne alăturăm și noi cu cântecul, pentru că și acesta este o alinare a sufletului. Este o terapie. O terapie. Se câștigă din această activitate? Să știți, vorbesc din punct de vedere financiar. Cei mai câștigați suntem atunci când primim aplauzele telespectatorilor. Și financiar din ce în ce mai puțin, aș putea spune, cu toată sinceritatea de care dau dovadă, dar sunt convinsă și sunt în asentimentul telespectatorilor și al dumneavoastră în principal, pentru că, așa cum am spus, sunteți un om de cultură, un om care prin tot ceea ce trăiți, aș putea spune, numai ce am văzut eu și tot ce am auzit, trăiți pentru muzică, pentru acest ansamblu, de ce nu, pentru că dumneavoastră sunteți sufletul acestui ansamblu Muntenia. Și abia așteptăm să vă vedem la Pitești cu ansamblu. Cu mare drag, este cu mare drag, mai ales că de doamna director Marilena vă transmite Marața toată dragostea și mult succes. Și noi, giurgiuvenii, și eu în mod special îi transmit cele mai frumoase gânduri. O să fim mesagerii dumneavoastră, pentru... cum acum vom ajunge la Pitești. Exact, dar să nu uitați, chiar am să vă rog să nu uitați acest lucru. Mă leagă o prietenie de 2 ani de zile de doamna Marilena, administratorul televiziunii Curierul. M-am simțit extraordinar și dacă aș putea săptămânal să merg, aș face-o, dar iată, miercurea sunt aici, joia, vinerea mai sunt cu ansamblu pe la diferite posturi. Acesta este un obstacol, pentru că miercurea noi avem emisiune cam în aceeași perioadă și eu trebuia să fiu acuto la emisiune. Facem una filmată, chiar dacă nu este de același impact, pentru că ăsta a fost unul din motivele pentru care eu am acceptat să fac această emisiune exact. În direct, pentru că altfel simte telespectatorul atunci când se uită și știe că da, într-adevăr, la TV Giurgiu acum este Crinu Spătaru și Curela Lucan. Da, nu este filmat. Și nu e filmat. Atât atunci mai parcă poate intra în legătură directă. Sigur, are... și poți comunica în mod direct. E altceva, parcă prinde altfel. Exact. Eu vreau să dezvălui ceva. Cred că domnul comisar șef, domnul Ilie Clement, nu o să mă bată, pentru că e o gazdă deosebită și dumnealui și soția, pe care o salut și o îmbrățișez cu tot respectul. Domnul comisar șef de la Giurgiu, așa cum îl știe toată lumea, când ai spus domnul comisar șef, de la Giurgiu, da, de la Giurgiu. Vă leagă, sunteți împreună cu numele,
și numele orașului. Trebuia să faceți o emisiune tot așa de folclor la o televiziune din București, foarte mare, nu o să spun care. Nu, sunt dar nu ați ales, nu ați vrut. Ce nu, faceți dumneavoastră? Nu, nu, spun cu sinceritate. Da, aici mă simt cel mai bine. Așa este. Eu n-am să plec propus din Giurgiu, indiferent ce da drumuri ar fi să aleg care să-mi fie mie profitabile, nu. Ați îmi iubesc ales oamenii, fiți... îmi iubesc vecinii, mi-ar pare rău să merg pe stradă și să, eu știu, până la destinația respectivă, să nu spun sărut mâna, bună dimineața, bună seara, salut unui giurgiuvean, unui cunoscut. Aici mă simt în largul meu, cum să zice. Dar noi ne vom simți și mai mult în largul nostru dacă tu, Crinule, mergi să ne cânti. Iar eu o să mai citesc un mesaj la mulți ani domnului Ilie Clement, Mirela de la Penny. Bună seara, domnișoară, să fii sănătoasă, Dumnezeu mulțumim să-ți aducă că... multă sănătate și tot ce-ți dorești. Mulțumim că vă uitați la noi. Dor de părinți, de căsuța dintre munți, măi, măi, de salcâmul înflorit, sub care am copilărit, măi, măi. Argeșel în lume, să nu-i mai aud de nume, măi, măi, să-mi-l duci în lumea largă, să nu-l mai port niciodată, măi, măi. Am lăsat mamă și tată, măi, măi. Orice casă are o poartă, orice om are o soartă, măi, măi. Mi-ai dat, Doamne, glasul dulce, să cânt oriunde m-oi duce, măi, măi. Glasul dulce și duios, să fiu lumii de folos, măi, măi. Frunzulițe trei lalele, seara când cerui cu stele. Seara când cerui cu stele, plâng de dorul mândrei mele. De dorul mândrei din tâi, că m-a învățat a iubi, măi.
am iubit-o și-o iubesc cât pe lume mai trăiesc. De dorul mândrei din tâi că m-a învățat a iubi măi. Că am iubit-o și-o iubesc cât pe lume mai trăiesc. Fie ceață, fie nori, la mândra merg călător. La mândra merg călător, cu dragoste și cu dor. Că-mi e mândra din al sat, foaie verdele-mi rotat, măi. Că-mi iubit-o cu mult dor, în lumina stelelor. Că-mi e mândra din al sat, foaie verdele-mi rotat, măi. Că-mi iubit-o cu mult dor, în lumina stelelor. Mândra care-mi place mie, coase fluturii pe ie. Coase fluturii pe ie, așa cum îmi place mie. Cu ie și cu mărgele, cum îi place mamei mele. Și-am să-mi o aduc acasă, să-mi o fac mândră mireasă. Cu ie și cu mărgele, cum îi place mamei mele. Și-am să-mi o aduc acasă, să-mi o fac mândră mireasă. Mulțumim, Crinule, și aș vrea să îți fac o recomandare. Dacă în piesă ne-ai spus că mamei tale îi place ca viitoarea noră să aibă ie și mărgele, să ții cont, pentru că părintele este acela care de cele mai multe ori îți este aproape și la bine și la rău. Cel mai bun prieten nu este altul decât părintele. Exact, dar ar fi bine ca între a spune și a face să existe semnul egal, pentru că mama este cea care îți poartă grija zi de zi și ceas de ceas. Vreau să o întreb pe Rela, pe tine nu pot de data asta să te întreb. Tu scapi? Da, pentru că întrebarea este adresată unei femei. Ia să văd. Pentru sărbătorile Crăciunului și ale Anului Nou, ce preparate ai? Vreau să vă spun, domnul comisar și dragi telespectatori, pentru că suntem împreună cu dumneavoastră, la toate televiziunile de câte ori am avut posibilitatea să răspund la această întrebare, am zis, lasă-mă, mă duc să mă laud, că eu fac un cozonac bun, fac sarmale, fac prăjituri. Nu, nu e o laudă, până la coadă e un merit. Da, zic, lasă, mai bine, zic, nu știu, domne, să fac decât cartofi prăjiți, ochiuri, altceva. Toate prietenele m-au certat. Rela, nu mai zi așa, că faci tu mâncare bună. De acum, exemplu, de Crăciun, ce am făcut și preparate? Eu tradiționalele sarmale pe care le face toată lumea. Eu le fac mai deosebit, adică mai deosebit cum le face toată lumea. Așa, la cuptor. Le-am învelit așa frumos și le-am pus la cuptor. Le-am lăsat acolo câteva ore și gata, s-au făcut sarmalele. După aia am frământat cozonacul. Fac un cozonac foarte bun, dar trebuie să vin aici cu el să-l vedeți cum arată așa umplutura și toate astea. Nu, eu propun data viitoare să facem emisiunea la facem direct acasă, așa, poți să-l iei de la orice market, ni-l aduci și spui, uite domne, eu l-am făcut, vi-l ofer.
Altfel mă gândeam să le iau de la un supermarket, să-i rup pe eticheta și să zic, uite ce bun este. La asta m-am referit și eu și să zici că l-ai făcut tu. Cu cea mai mare plăcere. Știu și eu să fac mâncare ca orice om, dar nu așa să fac, nu știu ce specialități. Mai am de învățat. Ei, mai e și de învățat că ești tânără și mai este o problemă. Cum timpul îți este foarte ajung măsurat, la Craiova. Da, când la Iași, când la Focșan, cum zice o vorba românului, spectacole, da. Nunți, nu botezuri, emisiuni deloc. De televiziune, imprimări la radio, e normal, ca să nu ajungă timpul. Dar da. Dacă tu ne-ai spus că ești o bună gospodină, te rog să ne arăți că ești și o foarte bună interpretă. Iar un dansator de-al meu, Virgil Georgescu, da. Ne-a trimis un mesaj. Ce bine în pare. Care ne spune că ansamblul folcloric Muntenia salută invitații din platou și le urează din tot îi sufletul și noi. La și noi mulți salutăm. Ani. Dragii mei, se pregătește să ne încânte cu două piese frumoase, Rela Lucan. Să o urmărim! Fericită, știu că sunt iubită, tu mi-ai furat inima. Mi-ai adus în viață rază de speranță, m-a vrăjit dragostea ta. Sunt fericită, știu că sunt iubită, tu mi-ai furat inima. Mi-ai adus în viață rază de speranță, m-a vrăjit dragostea ta. Toate bogățiile din lume nu le-aș vrea în schimb de
și uită marul, la mulți ani ziua ta. Hai cu sănătate să uităm de toate, ce mai fi o mai vedea. Ridică paharul și uită marul, la mulți ani ziua ta. Hai cu sănătate să uităm de toate, ce mai fi o mai vedea. La mulți ani cu tot ce-i bun, toți prietenii îți spun, cu bine să treci prin viață ușor, fără grijă banilor. La mulți ani cu tot ce-i bun, toți prietenii îți spun, cu bine să treci prin viață ușor, fără grijă banilor. Să de ani, măcar pentru noapte, să uităm de toate, nu te mai gândi la bani. Prietenii cu tine, toți zic de bine, să trăiești suta de ani, măcar pentru noapte, să uităm de toate, nu te mai gândi la bani. La mulți ani cu tot ce-i bun, toți prietenii îți spun, cu bine să treci prin viață ușor, fără grijă banilor. La mulți ani cu tot ce-i bun, toți prietenii îți spun, cu bine să treci prin viață ușor, fără grijă banilor. La mulți ani pentru toți telespectatorii, la mulți ani pentru Rela, la mulți ani pentru tot românul, indiferent unde acesta s-ar afla. Dragii mei, am primit un alt mesaj pe care vreau să-l citesc, pentru că în el se găsește un dor nemărginit și spune cam așa: vreau să dedic o melodie, fie ea care o fi, pentru soțul meu Cristea Valentin, care este plecat peste hotare, din partea soției sale Irina și a fiului său Mario. Te iubim și te așteptăm acasă la mulți ani. La mulți ani îi dorim și noi și suntem convinși că vă duce dorul, pentru că nu este ușor să pleci de lângă casă și să stai luni sau poate ani de zile cu gândul la cei dragi ție. Iată că mai este încă un mesaj venit. La mulți ani, domnule Clement, precum și invitațiilor dumneavoastră, dedic întreaga emisiune pentru Dadi, Dadica Florica. Ah, e cineva care ne-a mai transmis un astfel de mesaj acum 2 săptămâni, da? Și pentru familia Sârbu, dar și pentru mine, care am împlinit în astăzi o frumoasă vârstă. Oh, la mulți ani! La mulți ani! Semnează Stelian! Fie toate piesele din această emisiune, dragă domnule Stelian, pentru sufletul dumneavoastră, pentru Dadica, Floarea și toți cei care vă sunt dragi.
Foarte frumos. Continuați, stimați telespectatori, să ne trimiteți mesaje, continuați, stimați telespectatori, să ne sunați, pentru că este o bucurie și pentru mine, și pentru ca noi, cei doi tineri din această emisiune să fie prezenți astăzi la noi, la Giurgiu. Atunci când primim este și de partea noastră, să știți. Telefoane, când primim mesaje, este o mare bucurie, așa cum a spus, dar să știți că meritul vă revine și dumneavoastră ca nu, și aș vrea, realizator. Să nu mă mai lăudați pe mine, eu știu noi foarte bine că... Noi vă iubim din tot sufletul și vă apreciem pentru tot ceea ce faceți. Eu mă bucur de respectul și dragostea voastră, este foarte adevărat, dar așa cum le spuneam telespectatorul, noi vrem să aflăm cât mai multe din viața voastră de dincolo de scenă. Și legat de acest lucru vreau să vă întreb, în activitatea asta artistică, ați participat la concursuri de gen, la festivaluri? Nu trebuie să-mi spuneți cu siguranță, trofeul sau... Sigur că da, am participat la festivaluri, la concursuri. Eu vreau să spun că înainte de sfârșitul anului 2012 am avut bucuria și onoarea de a participa la Gala Celebrităților organizată de domnișoara Mihaela Șerban, este realizator de emisiuni la TVR, împreună cu un juriu foarte, foarte deosebit, aș putea spune, și anume doi artiști, doi actori de succes de la Hollywood. Este vorba despre domnul Ganea Florin, care a făcut și pe Moșu, acolo a fost Moș Crăciun, a venit cu sacul la Gala Celebrităților și vreau să le mulțumesc dumnealor, vreau să mulțumesc publicului și nu în ultimul rând lui Dumnezeu că mi-a dat această bucurie și onoare de a câștiga premiul acesta la Gala Celebrităților și vreau să spun că nu am luat premiul că sunt cea mai bună voce sau ceva de genul ăsta, pentru faptul că sunt păstrător de tradiție, de costum popular și prin faptul că realizez o emisiune care se numește Lada cu Zestre. Cred că toți oamenii și cei de acasă ar putea primi un astfel de premiu, pentru că toți românii iubesc tradiția, iubesc folclorul. Crinu? Am debutat ca fiecare solist din această branșă, ca să spun așa, la diverse festivaluri și concursuri în țară. Dacă ar fi să am un regret, este acela că n-am putut să merg la mai multe, pentru că în același timp am și lucrat, am fost și cu facultatea și nu mi-a permis timpul. Dar, într-adevăr, acolo unde am mers, pot spune că am căpătat experiență și, cu siguranță, pe parcursul anilor, orice eveniment va veni și pe care îl voi onora, mă va ajuta cariera. Eu vă recomand, dacă mai sunteți invitați în concursuri, în festivaluri, duceți-vă, pentru că acestea sunt, de fapt, cartea de vizită a solistului. Când mergi într-o emisiune și te întreabă, cum de altfel am făcut-o și eu, pe unde ai cântat? Ce zonă reprezinți? Păi n-am fost la niciun concurs. Ei, atunci nota este cu siguranță mai mică. Eu îți voi da o notă și mai mare dacă vei trece la locul de cântat. Iar mare în timp drag. Ce tu te pregătești, eu vreau să citesc două mesaje. La mulți ani, multă sănătate domnului Ilie Clement. Mulțumesc, dar aș vrea mai mult mesajele dumneavoastră să fie adresate celor doi invitații ai mei. Nota 10 pentru emisiune. Semnează familia Pănoiu. Gemenii Iulia și Andrei, vă pupăm vă și noi vă și pupăm noi și vă dorim întreaga toată familie. Dragostea și mulțumim din tot sufletul că ne-ați făcut seara superbă, toți telespectatorii care ne urmăresc. Din comuna Malu, județul Giurgiu, ne-a venit un mesaj: dedic toate melodiile din această seară soțului meu, de Sfântul Ion, probabil că îl cheamă Ion, din partea soției Lucica. La mulți ani îi transmitem și noi și dacă tot... ne-ați inspirat, distinsă doamnă Lucica, vrem ca noi cei trei care suntem acum în fața dumneavoastră, cât și a colegilor de la camere și din regie, să transmitem tuturor românilor de pretutindeni care pe 6 își sărbătoresc numele de Iordan, iar pe 7 de Sfântul Ion sau Ioana, să aveți viață lungă, așa cum îmi place mie să o spun, cât anașii mele care m-a botezat 103 ani, dar să aveți sănătate multă, să aveți Doamne bucurii, ajută. Să aveți bani, să aveți pe cei dragi lângă dumneavoastră. La mulți ani! La mulți ani tuturor! În continuare, Crinu Spătaru din Argeș ne va încânta cu alte două piese muzicale, cu siguranță foarte frumoase. Thank you.
știu, lumea mai trecut un an. Seara asta mă petrec cu prietenii ce am. De nimic nu vreau să știu, lumea mai trecut un an. La mulți ani și sus paharul, să ne cânte lăutarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. La mulți ani și sus paharul, să ne cânte lăutarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. Am întins o masă mare și pe toți v-am invitat. Haide să ciocnim pahare, cu voi sunt cel mai bogat. Am întins o masă mare și pe toți v-am invitat. Haide să ciocnim pahare, cu voi sunt cel mai bogat. La mulți ani și sus paharul, să ne cânte lăutarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. La mulți ani și sus paharul, să ne cânte lăutarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. Și la anul care vine tot la fel aș vrea să fim cu cei dragi pe lângă mine, cu toți să ne-nveselim. Și la anul care vine tot la fel aș vrea să fim cu cei dragi pe lângă mine, cu toți să ne-nveselim. La mulți ani și sus paharul, să ne cânte lăutarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. La mulți ani și sus paharul, vă cântă crinul spătarul. Să jucăm, să chefuim, că doar o viață trăim. Mare colon vale, s-a încins o sârbă mare, sârbă mândră muntenească. Cine o joacă să trăiască? Zarvă mare colon vale, s-a încins o sârbă mare, sârbă mândră muntenească. Cine o joacă să trăiască? Frumos cântator de unu, hai de lume sus piciorul, joacă să nu te oprești, sârba noastră din Pitești. Frumos cântator de unu, hai de lume sus piciorul, joacă să nu te oprești, sârba noastră din Pitești. Joc, să jucă-n sârba pe loc, că e sârbă comandată și se joacă scuturată. Mă prind cu mândra la joc, să jucă-n sârba pe loc, că e sârbă comandată și se joacă scuturată. Zi mai tare cu țambalu, ca să joace argeșanu, să se audă la iut,
sârma ca la câmpul lung. Zi mai tare cu țambalul, ca să joace argeșanul, să se audă la iud, sârma ca la câmpul lung. Pe strune, sârbele noastre străbune, sârbe mândre muntenești, măi, le joci și nu obosești, măi. Când lăutari pe strune, sârbele noastre străbune, sârbe mândre muntenești, măi, le joci și nu obosești, măi. Când lăutari cântă, toată lumea îi ascultă, sârbe mândre din străbuni, cum se joacă la români. Cântă lăutarii, cântă, toată lumea îi ascultă, sârbe mândre din străbuni, cum se joacă la români. Crinule, și vreau să spun că nu numai la iud s-a auzit această piesă, s-a auzit în județul Giurgiu și în județele limitrofe. Profit de faptul că suntem în emisiune directă, de altfel prima emisiune în direct a televiziunii Giurgiu TV, și vreau să salut doi oameni deosebiți care ieri și-au sărbătorit ziua numelui. Este vorba de colegul nostru Vasile Arcanu și domnul Vasile Ghincea de la primăria din Giurgiu, cărora le doresc din tot sufletul să fie sănătoși și împliniți, să se bucure de viață și de realizările pe care fiecare în domeniul său de activitate le realizează. Ne alăturăm gândurilor dumneavoastră bune și le spunem și noi, și noi la, și mulți, le spunem la mulți ani. Vreau să vă mai întreb dacă în anul care a trecut ați putut să faceți față invitațiilor pe care le-ați primit, fie că era la o nuntă sau într-un spectacol sau, eu știu, la televiziune unde lucrați amândoi, aceeași televiziune. Dacă... Am reușit, mulțumim lui Dumnezeu, dar așa cum știți și dumneavoastră, domnul comisar, dumneavoastră faceți lucrul ăsta de foarte mulți ani și... Ei, sunt și mai bătrân rela, trebuie să spunem lucruri pe nume. Voi sunteți ca și copii. Nu se observă lucrul acesta. Nu, am fost la machiaj înainte și mi-a mai schimbat. Iar culoarea părului este vopsită în alb pentru că suntem în sezonul de iarnă. De iarnă, sigur că da. Dumneavoastră, prin ceea ce faceți, o viață în acest domeniu, aș putea spune. Pe mine m-a impresionat la dumneavoastră atunci când m-am uitat pe internet, pentru că vorbim despre toate lucrurile, vorbim și despre noi, dar de ce să nu recunoaștem și bogata dumneavoastră activitate? M-am uitat și am văzut în ce an ați făcut dumneavoastră facultatea. Și zic, uite, domnul comisar șef, cum este Nu erai născută pe vremea. Da, păi de acolo v-am luat și numărul de telefon, pentru că am vrut la una dintre sărbătorile pe care mi le-am, atunci când mi-am sărbătorit ziua de naștere, să fiți, și așa ne-am cunoscut. Și în sfârșit, ce vreau să spun, știți dumneavoastră, atunci când ți-ai dat cuvântul că trebuie să fii la o televiziune, la un spectacol sau la o nuntă, chiar dacă întârzi puțin, bine, încerc, asta încerc de câțiva ani și nu știu cât reușesc, să nu întârzi, dar Crinu, tu acum să nu spui că te-am ocolit vreo 40 de kilometri până să venim la Giurgiu. Eu n-am spus nimic, am fost încadrat în timp, a fost totul foarte bine. Ideea este că întotdeauna reușim să ajungem acolo unde promitem și chiar dacă s-au mai suprapus emisiuni sau evenimente, am încercat să mulțumim pe toată lumea și cu siguranță dacă, spre exemplu, n-am putut ajunge la o emisiune în data respectivă, cu siguranță am recuperat. Rela, Crinu, luați ca un sfat de la un om mai bătrân ca voi. Da, asta este viața, ce trebuie așa să este. Ne mai ferim.
Mai bine îi spui omului de la început, că frate, nu poți să vin, așa este, da, decât să spui, da, mă duc la emisiunea cu tare, omul te așteaptă, oamenii te așteaptă să te vadă în emisiune, iar tu nu participi. Este poate cea mai importantă calitate pe care moderatorul să scoate cu următoarea emisiune sau să scuză telespectatorul, da, dar tu cu ce bilă, da, mai rămâi? Și cum mai poți da ochii cu persoana respectivă? Eu vreau să amintesc faptul că la un spectacol organizat tot la fel de dumneavoastră, prima dată când am venit la spectacolele organizate de domnul comisar, am zis, mă duc acum să fiu acolo și mai aștept vreo 3 ore până îmi vine rândul, că așa sunt obișnuită, pentru că colaborez cu foarte mulți organizatori de spectacole și zic, acum o să stau vreo 3 ore până îmi vine rândul. Am întârziat puțin, dar cum am intrat, nu m-a certat, nu mi-a zis nimic. Eu nu te cert, dar te invit să ne cânti. Da. Iar până când tu ajungi la locul de cântat, telefonul a primit alte mesaje. La mulți ani pentru Dragomirescu Vasile și nu în ultimul rând pentru invitații. La mulți ani și dumneavoastră, domnule, v-am rugat să ne spuneți cum vă numiți, dar n-ați făcut-o, nu e nicio supărare. Mai sunt mesaje venite, dar cu tehnica asta, sincer să fiu, nu prea mă descurc. Să-i dăm drumul cântecului, iar până când mă acomodez cu mesajele, ne cântă Rela Lucan. Pe tine iubesc eu.
Fie noapte, fie zi, rela noi, giurgiuvenii, te vom iubi, te vom iubi cu drag, iar și în continuare vreau... Și eu iubesc pe toți giurgiuvenii și pe dumneavoastră și le mulțumesc pentru toată dragostea cu care m-au primit. Încerc să mă descurc cu tehnica. La mulți ani, domnule Clement, la mulți ani ansamblului Muntenia și, nu în ultimul rând, invitațiilor Rela Lucan și Crinu Spătaru. Vă mulțumim din suflet. Urează familia Mirea. Vă mulțumim și vă îmbrățișăm cu drag. Îi urez mamei mele, Ioana Vasilica, un călduros la mulți ani. Semnează Mario Ali. A fost și ieri, va fi și pe 7 la mulți ani și din partea noastră. Să vă trăiască. Distinsă doamnă, să vă bucurați de fica dumneavoastră, care iată este sensibilă și nu uită. Și pentru că a venit vorba de fiice, permiteți-mi să spun și eu la mulți ani fiicei dumneavoastră. Am aflat că mâine împlinește o frumoasă vârstă. Mulțumesc și cu suflet. Această ocazie dedicăm și noi întreaga mapă muzicală din această mulțumesc seară și la mulți ani. Aș vrea să spun o curiozitate. Eu m-am căsătorit cu Adela pe 20 decembrie 80. Pe 20 decembrie 81, exact în aceea zi, s-a născut fiica cea mare. Iar Ioana Mihaela, cea care mâine e sărbătorită a familiei, e născută în aceea zi cu nepoata mea, fata fratelui meu. Așa că totul este calculat. Coincidență frumoasă. Da. Vreau să vă urez sănătate și mult noroc pentru verișori. Vreau să urez sănătate și mult noroc pentru verișorii mei, Iulia și Andrei, pe care îi iubesc mult, și pentru invitații din această seară la mulți ani. E la cineva care nu s-a semnat? La mulți ani. Crinule, ți-a venit rândul, te rog să mergi spre locul cu de cântat. Plăcere. Pentru că e adevărat, este un pic de chin ca să te tot deplasezi, dar cu tine cine știe că ne mai putem întâlni, da? Și până când Crinu Spătaru va cânta, am mai primit un mesaj, vă urez la mulți ani dumneavoastră și invitațiilor, și nu în ultimul rând pentru fostul polițist Florica Argeșanu, care mâine serbează ziua de naștere din partea nepoatei Andreea. Da, îl cunosc și eu pe domnul Florica Argeșanu. Da, chiar așa îl cheamă, nu este din Argeș. Un băiat deosebit. La mulți ani, Florine, să fii sănătos și să ai pensie și viață lungă, lungă, lungă. Cântă pentru Florica Argeșanu și ceilalți care ne-au transmis mesaje, precum și dumneavoastră, stimați telespectatori, Crinu Spătaru. Dușmanii
mie nu-mi pasă, lume ca viață frumoasă. Știu că-n față îmi zâmbesc, dar la spate mă vorbesc, măi. Am dușman, mie nu-mi pasă, lume ca viață frumoasă. Știu că-n față îmi zâmbesc, dar la spate mă vorbesc, măi. Dușmanii îmi dau târcoale, dar n-am nicio supărare. Dușmanii mă dușmăresc, dar eu lume nu-i urăsc, măi. Dușmanii îmi dau târcoale, dar n-am nicio supărare. Dușmanii mă dușmăresc, dar eu lume nu-i urăsc, măi. Ce rău le-am făcut eu lor, la nimeni nu sunt dator, măi. Nu mi-au dat ei să mănânc, nu m-au învățat să cânt, măi. Ce rău le-am făcut eu lor, la nimeni nu sunt dator, măi. Nu mi-au dat ei să mănânc, nu m-au învățat să cânt, măi. Ne-ar putea, mi-ar face vânt să mă vadă la pământ, măi. Tare mult s-ar bucura, de n-aș mai putea cânta, măi. Ne-ar putea, mi-ar face vânt să mă vadă la pământ, măi. Tare mult s-ar bucura, de n-aș mai putea cânta, măi. Dușmanilor, câini turbați, de mine voi nu scăpați, măi. Când din toată inima, că mi-e prea dragă lumea, măi. Dușmanilor, câini turbați, de mine voi nu scăpați, măi. Când din toată inima, că mi-e prea dragă lumea, măi. Voi trăiți răutate, eu cu cinste și dreptate. Eu o vorbă spun bătrânii, nu mor caii când vor câinii. Voi trăiți în răutate, eu cu cinste și dreptate. Eu o vorbă spun bătrânii, nu mor caii când vor câinii. Tot ce ți-ai putea dori. Ascultă a mea povață, alege-ți prietenii. Poți să ai omule în viață, tot ce ți-ai putea dori. Ascultă a mea povață, alege-ți prietenii. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște. Nu-ți-ntoarce spatele când necazul te va paște. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște. Nu-ți-ntoarce spatele când necazul te va paște. Thank you.
dacă ai în jurul tău om cu sufletul curat. Ține-l aproape de tine, că-i prieten adevărat. Dacă ai în jurul tău om cu sufletul curat, ține-l aproape de tine, că-i prieten adevărat. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște, nu-ți întoarce spatele când necazul te va paște. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște, nu-ți întoarce spatele când necazul te va paște. Mai scump pe lume decât să fii fericit, cu prietenii lângă tine, omule, ești împlinit. Nu-i nimic mai scump pe lume decât să fii fericit, cu prietenii lângă tine, omule, ești împlinit. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște, nu-ți întoarce spatele când necazul te va paște. Prietenul adevărat la nevoie se cunoaște, nu-ți întoarce spatele când necazul te va paște. Mulțumim, Relu, te așteptăm lângă noi. Mare dar între timp telefonul la această ultimă piesă. Am primit-o cu bucurie. Telefonul a mai primit încă două mesaje de la Denis pentru familia Roșca, Mihai și Daniel. Un an nou fericit. Și mai este ceva și pentru mine, dar nu vreau să-l mai citesc pentru că e de bine, de ce nu-l citesc? Semnează Denis, de ce? Pentru că mă laudă și nu vreau să-l mai lauda pentru mine nu trebuie. Îi urez tatălui meu, Matei Vasile, un călduros la mulți ani din partea fiicei Matei Ingrid. La mulți ani și din partea noastră, domnule Vasile. La mulți ani. Și știți foarte bine că sunteți producători de emisiuni, timpul este cel care ne omoară întotdeauna. Noi am ajuns la final de emisiune și aș vrea în încheiere să vă las pe fiecare dintre voi să vă adresați publicului nostru telespectator și să-i asigurați că pe parcursul anului care de-abia l-am început veți mai fi oaspeții noștri la TV Giurgiu, că deschidem poarta dorului oricând vreți voi. În primul rând, mă repet, dar o fac cu mare bucurie și vă mulțumesc pentru faptul că ne-ați invitat în această seară să fim alături de giurgiuveni. Vreau să vă mărturisesc că am venit cu inima deschisă. Am venit cu sufletul aici în casele dumneavoastră în această seară și nu pot decât să vă urez un an nou plin de împliniri, sănătate și realizări. Porțile dorului, trebuie să remarc acest lucru, este o emisiune extraordinară, un nume sugestiv ați ales și vă doresc viață lungă cu această emisiune, atât dumneavoastră ca și realizator, moderator, cât și întregii televiziuni. Mersi, Crinule, ești un drăguț ca de obicei, Rela. Dragi telespectatori, vă mulțumim din tot sufletul că în această zi de sărbătoare, aș putea spune, pentru că este a doua zi din acest an 2013, vă mulțumim că v-ați uitat la noi și vă invit în continuare să rămâneți alături de domnul comisar șef, domnul Ilie Clement, pentru că, așa cum și dumneavoastră știți, este persoana cea mai potrivită să vă facă seriile frumoase, pentru că sunt foarte mulți interpreți care vor să vină la Giurgiu pentru că au auzit de frumusețea dumneavoastră sufletească. Asta este mai presus de toate, frumusețea sufletului. Eu vă doresc să aveți parte numai de bine, de bucurii și să dea Dumnezeu să ne vedem cu bine și la alte evenimente organizate aici și cu toată dragostea. Întotdeauna când sună domnul comisar șef, dacă vrea 100 de interpreți, 100 de interpreți în cel mai scurt timp, se prezintă la raport. Se spune că omul potrivit e la locul potrivit. Așa aici este locul dumneavoastră. Mulțumesc în numele dumneavoastră, stimați telespectatori, pentru prezența în emisiunea noastră.
a doamnei Rela Lucan și a domnului Crinu, spătarul, mie îmi place, sună mai frumos Crin, da? Că este o floare și cu care așa cântă și, care, și cum arată și cum îi zice și doamna Marilena Barață. Da, tot la fel îi zice. Aș vrea să vă fac cunoscut faptul că miercurea viitoare deschidem porțile Dorului cu o altă argeșancă, o femeie frumoasă, o voce ce face parte din generația de aur a cântecului popular românesc, o prezență permanentă la Giurgiu în spectacolele organizate de ansamblul folclorii muntenii al societății Nova Force și este vorba de doamna Daniela Cerne. Până miercurea viitoare, eu, Ilie Clement, vă mulțumesc pentru atenție și vă dorim în continuare să rămâneți alături de emisiunile TV Giurgiu, pentru că noi, cei care slujim acest post, suntem pregătiți să vă oferim cele mai frumoase emisiuni pentru dumneavoastră, concitadinii noștri. Deci până miercurea viitoare, Ilie Clement vă spune la revedere și să aveți o săptămână frumoasă în continuare.